Pentru că v-am promis în ediția trecută a emisiunii, am revenit la Romoșel. Aici se întâmplă și alte lucruri minunate despre care vreau să vă povestesc. Nu doar cei doi belgieni au prins drag de aceste locuri și de oamenii de aici. My parents were professional musicians, so I grew up performing on stages across America and Europe since I was 4 years old, actually. So I've always been on the stage. Ea este Stacy Walker, o artistă din America. Cred că eram undeva pe clasa 7-a și am venit acasă și eram plictisit. De regulă mă jucam cu hamsterul pe care îl aveam și după ce l-am pierdut, pe sub ușă mi-a intrat, e o poveste întreagă. Am renunțat să mă joc cu hamsterul și am găsit o chitară, undeva era chitara mamei mele. Am început să cânt din clasa 7, cred. Iar el este Cornel Olar, un muzician atât de bun încât Stacy străbate mii de kilometri, vine tocmai din America și petrece luni întregi la Romoșel doar ca să lucreze cu el. The first time I came was in October of 2010, so 5 years ago almost. For this trip, this is my second time here, and I came in June of last year. So I've been here for 9 months working with Cornel on the project. And what are you doing here? I'm recording Transcend the Trilogy, which is a 3-album musical epic about our journey through this present life, and it'll be 3 albums when we're finished, but right now we're just recording album 1, which is called Trials and Tribulation, and I'm working with Cornel Olar, who is a Romanian producer and a very dear friend, and he's extremely skilled, and so I came all the way from the States to work with him so that we could finish it together. Why Cornel? How did you discover him? Actually, he and I met online via YouTube, and I had uploaded a music video with some lyrics, and he knew my family. My mom and my brother and my father had already met him when they had come to Romania on a mission trip years ago. And so he connected with them, and my mom was a proud mother, and she sent out an email to all of her friends and said, "Look at my daughter's song." And so he watched it, and he made a little comment on the YouTube video, and I wrote him back, and we started emailing, and this was back in 2010. We started Skyping, and we immediately started collaborating, and we built a strong friendship, and I came in to Romania after that to begin working on the project with him. And the idea of the project? Well, I've been writing songs since elementary school. So all of the songs on the project are songs that I've written over the years. And the idea of it being a trilogy happened about maybe 7 years ago. I've been working on the project itself for about 12 years specifically. I knew I had an album to record. Ideea titlului acestui proiect a venit în urma unei discuții între artistă, soțul și prietenii ei. Cel care s-a gândit că ar putea fi o trilogie a fost chiar soțul tinerei artiste. My husband Edgar said, "Well, why don't you do a trilogy?" And I said, "Transcend the Trilogy," because the album was going to be called Transcend, but I did not know it would be 3 albums. And so immediately I got the names for them. Oh, album 1 is all about the hardships, so that would be our trials and our tribulation, you know, grief, losing our loved ones, and falling away from the right path, and, you know, the persecution in the world, and our own personal depravity, and all these issues of this present hour. Okay, so then album 2 would be
trust and transformation, because we're being transformed and we're becoming more like the Lord in right relationship with Him. And then album 3 is Triumph and Transcendence. And now you are recording album 1? Yes, we're recording album 1 right now. All of the songs are written for all 3 albums, but we're really taking our time to fully produce each album well, because there's only 2 of us doing all of the instruments, so it takes a lot of time. Deși nu este încă finalizat nici primul album, promovarea a început deja. Multe melodii au fost cântate de către Stacy și Cornel în cadrul unui turneu care a avut loc în Statele Unite ale Americii. There have been any tours or not yet? Yes, we've actually had 2 tours. The first one was an unplugged tour in the summer of 2011 when Cornel and his wife Shadi came to the States, and we did a pre-release tour, just kind of introducing the idea of the project to people, and we did a lot of smaller concerts. And then in 2012, we performed at a few churches in the Atlanta area, and that tour culminated in our big premiere concert on November 17th of 2012. În 2014, Stacy a revenit la Romoșel. Muncește cu drag la album, dar mărturisește cu lacrimi în ochi că este dor de familie. One of the problems right now is that I'm away from my husband. I've been here since June of last year, and that's one of the sacrifices that we're having to make. Cât despre România, tânăra artistă este impresionată. It's a beautiful place. The people are so full of life. The country is beautiful. Everyone is extremely welcoming. I love the food. I love the sarmale and the placinta and the zakuska. Best of all, though, I get to be with my friends, and we're very close. We're as close as family, and I love being able to spend quality time with them and just sharing life together. First time you came here, how did you find Romania and this village, Romoșel? Well, it was extremely different. When the airplane landed in Cluj, immediately I noticed that there were bales of hay at the airport beside the runway. So already, I come from a city, I come from Atlanta, so it's a big metropolis. And so we don't have farmland immediately that close to the airport. But of course, the further you go from the big cities, it becomes more and more rural. And my grandparents are farmers even to this day. They have an organic farm in the Carolinas. So I appreciate this type of lifestyle, but this is extremely nostalgic. I don't know the word. It's a beautiful way of living. It's much more simple. I find that it's more difficult because you have to make fire, and a lot of the people travel with horse and buggy, and the village itself, it was like going back in time 100 years, you know, drawing water from the well. And I mean that respectfully, my ancestors did that, but it was a huge awakening for me to realize people still live like that to this day. In fact, most of the world lives like this. Did you visit Romania? Yes, I have. What did you visit? I haven't visited as many places as I would like. I love to travel, but I have been able to go to Brașov, Sibiu. I went to the Peleș Castle. I saw the outside of the Bran Castle. I've been to the Hunedoara Castle. Been to Timișoara, to Cluj. So a little bit. I still have a few other things I'd like to do while I'm here. So, but first we have to finish the project. Then hopefully I can do some sightseeing. When are you leaving Romania? This time? Yes, this time. Well, I will for sure be gone by July because I have a 1-year visa. And I would leave as soon as the album is completed. You know, we would finish hopefully within a couple of months with all of the mixing and the mastering, and maybe do a photo shoot while I'm here for the album. For the background and the scenery, it's just beautiful here. And then I would leave shortly thereafter. Do you plan some tours singing here in Romania? I would love that. The first step is to go back home and get the album
published and distributed in online stores. And then eventually, yes, I would love to build a team with Cornel and that we would travel around and do concerts in the States and throughout Europe, including Romania, especially Romania. Cornel Olar este muzicianul pentru care Stacy a venit în România. Undeva în clasa a 8-a am mers la Școala Populară de Artă din Deva, unde am făcut parte din curs acolo. Am terminat, cred că am făcut 2 ani acolo și apoi am început să predau mai departe chitară în oraș și de acolo lucrurile au plecat mai departe. În ce proiecte ai fost implicat? Cum a decurs activitatea ta muzicală până să o cunoști pe Stacy? Hai să spunem că lucrurile au luat o curbă foarte abruptă, o întorsătură foarte abruptă când am împlinit 24 de ani. Până atunci am cântat cu o trupă din oraș. Nu am avut lucruri foarte semnificative pe care le-am făcut, dar am început să predau muzică. Am fost invitat să lucrez la un proiect cu cineva din Deva, să ne înregistrăm în Cluj, punctul central. Și de acolo mai departe am început să lucrez cu am cunoscut mulți artiști din Cluj, mulți artiști din țară și cred că a fost așa o progresie până am început să lucrez cu Stacy. Cornel Olar a lucrat o bună perioadă de timp în străinătate, unde a montat scene pentru nume sonore ale muzicii internaționale, precum John Bon Jovi sau AC/DC, iar în țară a cântat în deschiderea concertului solistei Paula Selling. Am cântat în deschidere la Paula Selling, Proconsul, am fost abordat de Phoenix la un moment dat, am fost invitat să fiu parte din trupa lor și am fost foarte onorat de invitația asta, deși a trebuit să refuz pentru că deja eram pregătit să plec în America pentru proiect. Începuserăm înregistrările și lucrurile s-au întâmplat în felul ăsta. Cum a fost întâlnirea cu Stacy? Interesantă, nu știu, neașteptată. Eu am lăsat un coment pe YouTube la care nu mă așteptam să se întâmple nimic. Ce i-am spus eu a rezonat cu ea, am luat legătura mai departe, adică am ținut legătura mai departe, am văzut că de fapt avem prieteni de familie în comun și de acolo am comunicat foarte mult despre viziunea ei, despre proiect. Muzical ne-am întâlnit în foarte multe puncte, ceea ce e foarte important când lucrezi cu un artist, să-l înțelegi, să știi ce vrea, să poți să-l încurajezi să crească, ce caută să obțină de la proiectul lui. A fost o coincidență faptul că familiile se cunoșteau, familia soției cu familia ei? Pentru cine crede în coincidențe, aș zice că da. Pentru mine e greu să înțeleg coincidențele. Aș spune că nu. Aș spune că e un lucru foarte bine pus la punct. Părinții soției mele și părinții ei au lucrat împreună. Acum copiii lor lucrează împreună. Știi, e o istorie care dar tu nu știai când e scris? Nu. Erau multe lucruri pe care nu le știam atunci, care au devenit un pic mai clare numai după. Cum decurge o zi? Cred că, bine, ziua începe cu cafeaua. Dimineața e un pic mai înceată, dacă pot să zic așa. Partea de pregătire a unui cântec e la fel de lungă sau poate un pic mai scurtă decât înregistrările. Dacă avem de lucrat la un cântec, stăm,
îl ascultăm, începem să sortăm ce îi prea mult, ce e prea puțin. Lucrul la un cântec începe cu partea de tobă, după ce ne-am hotărât la armonii și tot, înregistrez toba, înregistrez bas, chitări, clape, voci, e destul de lucru. Stacy inițial a scris toate piesele și când a venit cu un volum foarte mare de piese. Pe primul album vor fi 17 piese și cum am vorbit un pic mai devreme, nu avem niciun cântec care să fie sub 4 minute. Și piesele mai departe am luat versurile să vedem că nu se repetă prea multe lucruri. Unele piese pot să aibă 2 pagini de versuri și atunci poate e mult. Le-am luat și le-am sortat. Toate aceste lucruri minunate se întâmplă într-o căsuță modestă de la țară. E mai multă liniște decât la oraș. E un pic departe, trebuie să conduc 45 de minute până la Deva. Asta e un minus. Dar mie îmi place să cred că de fapt ăsta nu e un studio, pentru că nu este un studio, e doar atelierul meu de lucru. Cum am zis, noi suntem ca o trupă, numai că eu stau aici în Romoșel și asta pe partea cealaltă de ocean. Dar ăsta e punctul de lucru și ai nevoie de unelte când lucrezi. Ai putea zice că arată ca un studio. Dacă treaba de studio este realizată doar de către Stacy și Cornel, pe scenă trupa se înmulțește. Dăm audiție pentru muzicieni, pentru că sunt părți grele de interpretat. Ne uităm la caracterul lor, la inima lor, la abilitățile lor muzicale și acolo apar probabil încă vreo 8 muzicieni pe lângă noi. Deci veți face treaba asta, urmează? Da, am făcut asta deja. Da. Am avut o lansare a albumului în state, în Atlanta, și acolo am avut o trupă întreagă care include un tobar, un basist, un quintet, voci adiționale și în principiu le-am dat toate părțile care au fost înregistrate pe album și le-am învățat, am avut repetiții, am făcut o lansare. Iar dacă românul Cornel Olar are un palmares de invidiat, nu v-am spus încă totul nici despre Stacy. I was very honored. Back in 1996, I auditioned and was selected across the nation, across the United States, to be one of 4 sopranos chosen to go to Los Angeles, California, to be a part of the NARAS Grammy Jazz Choir. And NARAS is the National Academy of Recording Arts and Sciences, and that's the organization that does the Grammy Awards. And they did this as a way to keep music in the schools. And I believe very much in music education. I'm actually a music teacher back home. And so as a student, to be able to be given this once-in-a-lifetime opportunity was incredible. So I went out to LA for 10 days. We recorded a CD with A&M Records in the same room that they recorded We Are the World back in the 80s. And we performed at Disneyland, we performed at the University of California, and it was there that I performed as a background singer with John Cicada and Monica. And Carlos Santana also performed that day, and I was with him on the stage, and he played the guitar with the Grammy Jazz Band, and I got to meet him, and it was just an amazing experience. Really, really once-in-a-lifetime opportunity. O experiență minunată pe care Stacy a căpătat-o datorită talentului ei. Stacy e o persoană care simte totul foarte intens, e foarte expresivă. Poate să spună foarte multe lucruri despre multe vorbe despre același lucru.
și atunci versurile ei sunt foarte adânci, nu sunt de suprafață. Muzica nu este una simplă, nu e comercial. Cred că ne-am pierdut un pic în muzica comercială, unde trebuie să fie cântecul la 3 minute la radio și vorbești despre lucruri care sunt evidente, dar nu esențiale în viață. Și atunci, din multe puncte de vedere, cred că mesajul pe care îl aduce și pachetul muzical în care ai pus totul e unul foarte complex și e ca o mâncare bună. Nu e ca și cum ți-aș da un sandwich și aș zice, ok, asta e cina ta, știi? Muzica este un mod de viață, atât pentru Cornel cât și pentru Stacy. Pentru tine, ce înseamnă muzica? Un mod de viață? Cred că de-a lungul anilor am învățat că muzica schimbă oamenii. Pot să am elevi pe care îi întâlnesc, sunt oameni normali pe care îi vezi pe stradă în fiecare zi și de-a lungul timpului îi vezi cum se schimbă caracterul lor, se schimbă inima lor, se schimbă mentalitatea lor, învață să fie mai sensibil, pentru că nu poți să cânti muzică fără să exprimi, nu poți să faci muzică fără să consideri foarte multe lucruri, te provoacă să gândești. Muzica și arta, în principiu, totdeauna au schimbat cultura unui popor. Și atunci cred că muzica e un stil de viață, e un mod de a ajunge direct la inima oamenilor, pentru că dacă asculți un cântec, nu foarte mult îți intră mintea, imediat zici, ce frumos, imediat te atins, te mângâi, acolo. E un mod de a ajunge la inima oamenilor. My father wrote 16 Christian books that he finished just a few hours before he passed away. And he also was an avid songwriter, so there was always music in the home growing up. I remember sleeping in my bed at night and the studio was below my bedroom floor and the floor would be thudding and shaking, and I grew up with music in my sleep. So What is music for you? It's hard for me to separate myself from music because it's been so much a part of my life. I think music is a wonderful expression of who we are as people, and that it's, for me, a stress relief. It's a place that I can hide inside and express myself in a safe way. I think that it's a wonderful ministry tool to reach people's hearts, because you can speak at someone or preach at someone all day long, but if you can just sing a song, something happens with music that gets into people's hearts. And I also believe that people remember the lyrics to songs, and that studies have shown that Alzheimer's patients remember one of the last things that they often forget are lyrics to songs. So I believe that music is a powerful tool to help people to become better and to transform their hearts and their minds and to minister to them in a very special way. So for me, music is a way of life.